Bun. Numele meu este Tatiana Teleptean, sunt un smerald al companiei Etna Wellness. De meserie sunt asistent medical, life coach și, bineînțeles, ca majoritatea dintre voi, sunt și o mămică full-time. Am ales un subiect de interes comun, un subiect despre care discut cu voi cam de fiecare dată. Aici mă refer cu fetele care știu că noi în fiecare marți facem Zoom-uri, și anume obiectivele. Pentru că de fiecare dată când începem luna, discutăm despre obiective. Dar foarte important este să înțelegem ce sunt acele obiective, de ce să ne setăm obiective, cum ne setăm obiective corecte și cum ne poate ajuta motivația să ne atingem aceste obiective. De ce sunt, fetele, obiectivele atât de importante? Eu vă spun mereu, niciodată nu ieși din casă fără un motiv. Niciodată nu ieși pe ușă fără să știi unde mergi. Că mergi la plimbare, că mergi la cumpărături, că mergi la muncă, că mergi să duci copilul de la școală, că indiferent ce faci, tu în momentul în care ai ieșit din casă, ai un obiectiv, ai un scop, ai un target. Exact la fel și în meseria asta. Dacă tu nu ți-ai pus un obiectiv concret pentru care să muncești în fiecare zi, ai toate șansele să nu ajungi nicăieri. Ca și cum ai ieșit din casă și habar nu ai unde mergi. Ce este obiectivul? Este un scop concret pe care dorim să-l atingem într-o anumită perioadă de timp. Este o direcție clară, un punct de referință spre care ne îndreptăm eforturile, fie în viața personală, cât și în viața profesională. Obiectivele ne oferă direcție, da? Eu ies din casă cu o direcție, cu un sens. De consecință și acțiunile noastre vor avea un sens, da? Ce fac pentru a atinge obiectivul acela? Și făcând acțiunile concrete pentru a ne atinge obiectivele, vom reuși să ne organizăm mai bine, să ne organizăm resursele și să ne mobilizăm energia pentru a realiza acele obiective. Cum ne setăm un obiectiv corect? Probabil majoritatea dintre voi ați auzit de formula SMART. Ce înseamnă această formulă și cum setăm un obiectiv care să fie smart sau inteligent, da? În primul rând, obiectivul trebuie să fie specific. În loc să spun, vreau să slăbesc, nu e un obiectiv specific. Ok, eu vreau să slăbesc, e mai multă dorință. Pentru a fi un obiectiv specific, eu trebuie să spun cât, să-l fac măsurabil, da? Vreau să slăbesc 5 kg. Vreau să câștig 100 de euro. Ăsta e un obiectiv specific, da? Al doilea lucru, trebuie să fie măsurabil. Un obiectiv măsurabil în așa fel încât tu, când te uiți înapoi, să-ți dai seama cât mai ai până l-atingi, l-ai atins, în ce stadiu ești în atingerea acelui obiectiv, da? Deci specific, vreau să slăbesc 5 kg. Deja acel 5 kg îți oferă ceva măsurabil. Tu așa poți să observi dacă îți atingi obiectivul, dacă acțiunile tale zilnice te duc la niște rezultate, da? Măsurabil. Apoi, atingibil. Un obiectiv trebuie să fie realist, fetelor. Dacă tu spui, vreau să slăbesc 15 kg într-o lună, ai toate șansele să nu îți atingi obiectivul acela, să fie prea mult. Nu e un obiectiv pe care tu poți să-l atingi, da? Dar să spui, vreau să slăbesc 5 kg într-o lună de zile, deja este un obiectiv pe care tu poți să-l atingi. Vreau să câștig 5.000 de euro într-o lună de zile. Dar tu n-ai mai făcut network marketing niciodată, tu nu știi cu ce să mănâncă industria asta, tu ești nou în compania Etna Wellness, tu nu ai o echipă în spate, foarte probabil nu-i un obiectiv pe care tu îl vei putea atinge, decât dacă se întâmplă o minune. Dar dacă tu spui, vreau să fac 100 de euro din vânzări în luna noiembrie, un obiectiv atingibil, măsurabil, da? Apoi, trebuie să fie relevant, adică trebuie să fie important pentru tine, trebuie să fie ceva ce tu îți dorești cu adevărat pentru a reuși să faci eforturi să-ți atingi acel obiectiv, da? Trebuie să fie ceva care să te facă să te simți într-un mod, da? Important pentru tine. Eu vreau să slăbesc 5 kg într-o lună pentru a fi mai sănătoasă, pentru a mă simți mai energică, pentru a arăta bine într-o anumită roche. Relevant pentru mine, da? Și temporal, adică încadrat în timp, un termen. Vreau să slăbesc 5 kg într-o lună.
vreau să câștig 100 de euro din vânzări într-o lună. Dacă noi ne setăm un obiectiv, vreau să slăbesc, obiectivul ăla mai mult ca sigur, nu vă duce nicăieri. Pentru că este doar o dorință. Și o să vedem mai încolo diferența între dorință și obiectiv. Deci un obiectiv SMART trebuie să fie specific, măsurabil, atingibil, relevant și temporal. Și acum vă întreb, v-ați setat obiectivele pe luna noiembrie? Scrieți în chat dacă vreți. Corina, da, felicitări. Carmen, nu, rău, setează-l. Magdalena, da. Da, da. Gabriela, setează-l. Deci fiecare lună pe care o începeți fără un obiectiv concret, specific, măsurabil, atingibil, relevant, încadrat în timp, e ca și cum ați ieșit pe ușă fără să știți unde mergeți. Câte dintre voi faceți lucrul ăsta? Top vânzător, frumos. De obicei, în mod normal, când ieșim de acasă, știm unde mergem, da? Plănuim dinainte. Unde mergem, cum ne îmbrăcăm, cât timp facem până acolo, da? Exact așa și în activitatea asta. Ce obiectiv vreau să ating, ce acțiuni trebuie să fac, în cât timp trebuie să le fac. Așa că vă invit, fetelor, care nu v-ați setat obiectivele, în seara asta, pentru că deja suntem în data de 5 noiembrie, să vă setați un obiectiv. Pentru că dacă nu atingeți rezultate, foarte probabil e pentru că nu aveți clar în minte ce vreți să faceți. Nu ce vă doriți, că dorințele sunt multe. Obiectivele. Obiectivele, dacă nu sunt setate, slabe șanse să atingeți niște rezultate. Bun. Mergem mai departe. Motivația. Motivația, deci dacă obiectivul este destinația, acolo unde noi vrem să ajungem, motivația este acea forță interioară care ne determină să acționăm pentru a atinge acel obiectiv, da? Sau pentru a satisface o nevoie. Și din nou o să vedem mai încolo diferența dintre nevoi și dorințe. Motivația ne inspiră să facem pași înainte, chiar și atunci când apar dificultăți și obstacole. Pentru că haideți să fim serioase. În viață mereu apar obstacole, indiferent că e vorba de muncă, viață personală, viață profesională, viață de familie, dar motivația te face să treci dincolo de aceste obstacole. Motivația poate veni dintr-o dorință de a realiza ceva personal, creștere profesională, îmbunătățirea sănătății, pierderea în greutate, mai multă energie, faptul de a primi recunoaștere, faptul de a avea recompense financiare, da? Deci motivația vine din dorința de a realiza ceva. Și este acel impuls care ne ajută să ne mobilizăm resursele și energia pentru a face schimbări și a progresa. Deci noi în activitatea asta de network marketing folosim timp pentru a crește personal, timp pentru a învăța produsele, timp pentru echipa noastră, timp pentru clienții noștri, da? Motivația mă va face să petrec acest timp pentru a-mi atinge obiectivul. Dar dacă eu nu am obiectivul setat și eu nu știu ce am de făcut și unde să-mi investesc energia și timpul, foarte probabil voi sta pe TikTok și voi urmări cum alții își îndeplinesc visele sau alții își ating obiectivele. Acum, concret, da? Tot ce am spus până acum. Imaginează-ți că vrei să urci pe un munte, da? Obiectivul tău este vârful muntelui. Acela este scopul tău final. Acolo vrei tu să ajungi. Motivația este energia și dorința care te împing să continui să urci pe acel munte. Chiar dacă uneori devine greu, chiar dacă uneori intervine frica, da? Motivația te va ajuta, este energia care te împinge să atingi obiectivul, să mergi pe drumul tău spre vârful muntelui. Deci obiectivul, destinația, motivația, combustibilul care te ajută să ajungi acolo. Vă spuneam mai devreme că există o diferență între necesitate și dorință. Necesitățile sunt vitale, sunt acele nevoi fundamentale pe care noi trebuie să ni le satisfacem, da?
Nevoia de a bea, de a mânca, de a avea îmbrăcăminte, de a fi îngrijit, nevoia de spiritualitate, deci niște nevoi fundamentale pe care noi oamenii le avem. Dorințele sunt opționale, da? Contribuie la satisfacerea preferințelor, mă scuzați, și aspirațiilor noastre. De exemplu, o necesitate ar fi apa. Într-o zi de toamnă rece, am pus așa, ca să înțelegeți diferența dintre necesitate și dorință, eu am necesitatea de a bea apă, pentru că corpul meu are nevoie să se hidrateze. Dar, de exemplu, dacă mi-aș dori o băutură caldă, da, o ciocolată caldă cu marshmallow sau așa mai departe, deja aceea este o dorință. Corpul meu nu are nevoie să aibă marshmallow și ciocolată caldă pentru a supraviețui. De ce vă spun lucrurile astea, fetelor? Pentru că în network marketing, multe persoane încep această activitate din necesitate. Sau vorba aceea când îți ajunge cuțitul la os. Fie că ai de plătit facturi, nu-ți ajung banii, vrei să stai acasă, n-ai cu cine să lași copiii, vrei să ieși dintr-o situație toxică și nu ai resursele necesare să te întreții singură, da? O necesitate, o nevoie fundamentală. Dorințele ar putea fi, vreau o vacanță în plus, vreau să-mi refac dantura, vreau să-mi renovez casa, nu-i necesitate, dar vreau ceva în plus și activitatea asta de network marketing îmi dă voie să fac lucrul ăsta. Cei care încep activitatea din network marketing din necesitate au mult mai mari șanse de reușită decât cei care încep activitatea asta din dorință. Bun. Obiectivul este strâns legat de necesități și dorințe, pentru că el se formează pe baza a ceea ce avem nevoie sau ne dorim. Da? Necesitatea înseamnă că este ceva important pentru bunăstarea ta, ceva vital. Cum ar fi nevoia de a fi sănătos, obiectivul tău este să mănânci mai sănătos sau să faci mișcare. Da? Atunci ții dietă pentru că tu trebuie să fii sănătos. Mergi la medic, îți pune un diagnostic și tu te gândești, ok, care e primul lucru care îl fac? Încep să mănânc sănătos. Când am descoperit prima dată că am probleme cu tiroida, partea de Hashimoto, autoimun, da, îmi spunea medicul că nu ai ce să faci, trăiești așa cu simptomele astea, am refuzat să cred că eu trăiesc așa. Și atunci, dintr-o persoană pofticioasă, care n-ar fi renunțat niciodată la pâine, la ciocolată, la zahăr, la așa, pentru că mergeam pe concepția, o viață am, lasă să mănâncă, n-are nimica, am trecut la un regim alimentar strict în care nu mâncam pâine, am renunțat la gluten, nu mâncam prăjituri, nu beam sucuri, total diferit. De ce? Pentru că era o necesitate. Eu îmi doream să mă simt bine, să fiu sănătoasă. Dacă ne gândim la dorință, dorința este ceva ce ți-ar plăcea să obții, da? Dar nu e absolut necesar. Îți dorești să călătorești. Vrei să economisești bani pentru o vacanță, da? Vrei să călătorești, dar nu e ceva vital. Deci obiectivele pot să fie stabilite fie din necesitate, ceva esențial pentru viața noastră, fie din dorință, ceva în plus în viața noastră. Motivația, așa cum v-am spus, forța care ne ajută să ne atingem obiectivul. Indiferent că obiectivul vine din necesitate sau dorință, da? Motivația ne dă energia și impulsul de a acționa pentru a construi ceea ce ne-am propus. De exemplu, dacă vine dintr-o necesitate, cum ar fi nevoia de bani pentru lucrurile esențiale, plătit facturi, plătit rate la bancă, plătit chirie sau așa mai departe, motivația de a câștiga mai mulți bani va fi puternică și constantă, pentru că este legată direct de bunăstarea noastră sau de siguranța noastră. Dacă această dorință vine vine dintr-o dorință, adică vreau mai mulți bani pentru că vreau o vacanță sau vreau să merg la masaje sau așa, da? Motivația poate varia. Pentru că în momentul în care apare o altă dorință, focusul nostru merge pe altă dorință și s-ar putea să nu ne mai dorim să atingem acele obiective. Eu vă invit să vă analizați. De ce ați început activitatea network marketing? Necesitate sau dorință?
cât e de puternică necesitatea aia? Ce siguranță va aduce vouă activitatea asta de network marketing? De ce luptați ca să ajungeți undeva în network marketing? Dacă este dorință, cât este de puternică dorința aceea? Pentru că înțelegând în ce punct vă aflați, de aceea unele persoane își ating obiectivele mai repede și unele își ating obiectivele mai lent. Eu am început activitatea asta din necesitate. Eu spun mereu, mie mi-a ajuns cuțitul la os. Nu era altă opțiune. Nu aveam de ales. Nu puteam să-mi concentrez, nu puteam să mă concentrez pe altceva. Pentru mine, faptul de a câștiga din network marketing era esențial ca să nu mai las copiii la grădiniță, ca să nu mai fiu mereu stresată și anxioasă ce o să fac cu ei când o să trebuiască să merg la muncă și ei o să fie bolnavi, ce o să fac cu copiii când o să fie vacanța de Crăciun, de Paște și școala o să fie închisă și eu nu o să am cui să-i duc, cum o să ne descurcăm dacă eu nu o să mai merg la muncă pentru că nu o să mai avem bani de facturi. Toate lucrurile astea pentru mine erau o necesitate, siguranța pe care eu mi-o doream. Bun. Întreabă-te și aici vă rog fie să vă faceți o poză, fie să vă scrieți pe foaie și să vă întrebați fiecare. Care este necesitatea pe care vrei să o satisfaci? Ai nevoie de mai mulți bani? Ai nevoie să-ți îmbunătățești sănătatea? Ai nevoie să ieși dintr-o relație toxică? Da? Siguranța? Ai nevoie de mai mult timp liber? Ai nevoie de apreciere? Ce necesitate ai pe care tu vrei să o satisfaci? Întrebarea numărul 2. Care e dorința care te împinge spre ceva diferit? Vrei o vacanță? Vrei mai mult timp liber? Vrei mai multe haine? Vrei să faci parte dintr-o comunitate pentru că îți dorești să te dezvolți personal? Dorința care stă la baza acțiunilor tale. Și 3, și cred că asta mie mi se pare foarte greu de răspuns la ea, ce îmi lipsește cel mai mult în viață în acest moment? Ce îmi lipsește cel mai mult în viață în acest moment? Timp, bani, apreciere, sănătate. Apoi, scrie 3 dorințe în viața profesională și în cea personală. Și gândește-te, din ce necesități se nasc dorințele astea? Fetelor, eu vă invit să faceți exercițiul ăsta și să vă faceți o autoanaliză, pentru că atunci veți avea mult mai clar în minte cum să vă setați obiectivul. Pentru că dacă voi nu știți ce vreți, clar, concret, nu aveți cum să setați un obiectiv. Nu se intră în network marketing cu dragul de a câștiga ceva. Nu funcționează. Vreau să câștig 1000 de euro în fiecare lună. Bun. Până când? Până în martie 2024, 2025. Vreau să câștig 100 de euro în luna noiembrie. Concret. Pentru că necesitățile mele sau obiectivul meu va fi diferit de obiectivul Simonei, va fi diferit de obiectivul Alexandrei, va fi diferit de obiectivul Gabrielei. Fiecare dintre noi intrăm în această activitate cu un motiv personal. Și atunci trebuie foarte bine să-ți cunoști obiectivul, în cât timp vrei să realizezi și ce acțiuni trebuie să faci zilnic pentru a atinge acel obiectiv. Iar pentru asta, cunoaște-te bine. Înțelege ce vrei cu adevărat de la viață. Pentru că să fac mai mulți bani, fetelor, nu este un obiectiv. Să slăbesc, nici asta nu este un obiectiv. Astea sunt dorințe. Noi acționăm, și asta mi s-a părut super fain și super interesant, din 2 motive. Orice lucru în viața asta facem, îl facem fie pentru a evita durerea, fie pentru a căuta plăcerea. Orice acțiune și decizie luăm este motivată de una dintre aceste 2 lucruri. Evităm durerea sau căutăm plăcerea. De exemplu, să zicem că mergi la muncă
Nu ai chef să mergi la muncă. Dar ce eviți? Durerea, stresul financiar, grija facturilor. Da? Motivația în acest caz vine din dorința de a evita problemele financiare și stresul pe care le aduce. Un exemplu de căutare a plăcerii, da? Faci efortul să gătești acasă o cină specială pentru familie. O faci pentru plăcerea de a petrece timp cu familia și a savura o masă bună. În cazul ăsta, motivația este plăcerea de a fi alături de cei dragi. Asta poate să fie și o evitare a durerii. Eu nu am chef să fac de mâncare, dar mă pun să fac de mâncare. De ce? Pentru că nu am bani să mă duc în oraș. Evit stresul de a cheltui niște bani sau de a mă gândi că aș putea să cheltui niște bani pe care nu i-am. Deci orice facem este motivat de una dintre cele două lucruri de bază, da? Evit durerea, caut plăcerea. Sau se întâmplă uneori să fie o combinație între astea două. Merg să fac exerciții fizice. Motivația poate să fie atât să evit durerea, adică nu vreau să fiu grasă, nu vreau să fiu fără energie, sedentară, cu dureri de spate, cu dureri de oase când timp apar, și vreau să mă bucur de mai multă energie, să mă simt în formă, să am mai multă încredere în mine, da? O combinație între cele două. V-ați gândit vreodată că orice faceți vine din două motive? Evit durerea sau caut plăcerea? Dacă îți dorești să înțelegi ce te motivează, gândește-te la ce vrei să eviți și la ce vrei să obții. De exemplu, vrei să eviți stres, griji, eșec, faptul de a depinde de alții. Da? Pentru unele persoane, faptul de a avea control asupra vieții și asupra lucrurilor din jur este un lucru esențial. Sau vrei să obții bucurie, succes, liniște, împlinire. Din nou, vă invit să vă faceți o autoanaliză. Făcând autoanaliza asta, îți vei structura mai bine obiectivele și vei găsi motivația să le urmărești, știind de unde vine această motivație, de unde vine această dorință. Deci muncește online pentru că vrei să eviți stresul de a avea șef, de a munci 8 ore pe zi, de a nu fi bine plătit, de a lăsa copiii în grija altora, da? Sau pentru că vrei să obții libertate, vrei să obții un venit mai mare, da? Știm cu toții că network marketing, tu îți pui limitele. Motivația este motorul care te împinge spre obiectivul tău, iar emoțiile sunt combustibilul. Deci motorul, combustibilul care îți alimentează această motivație. Motivația, motorul, emoțiile, combustibilul. Pentru a te motiva, există 3 pârghii principale. Nevoi, obiective și valori. Când vine vorba de nevoi, imaginează-ți că îți e foame. Ai nevoia de hrană, da? Și nevoia de hrană te va motiva să gătești sau să găsești ceva de mâncare. Nevoi de bază sunt siguranța, sănătatea. Nevoile te vor motiva să acționezi imediat, fără să stai pe gânduri. Apoi, deci asta e o nevoie fundamentală. Îți e foame, tu trebuie să faci ceva să găsești de mâncare. Nu contează cum, e o nevoie fundamentală. Obiectivul. Vrei să îți cumperi o mașină, da? Vrei să îți cumperi o mașină, muncești din greu, economisești. Obiectivele sunt ca o hartă. Știi unde vrei să ajungi, da? Acolo vrei să ajungi și ești ghidat de obiectivul tău pas cu pas pentru a ajunge acolo. Apoi avem valorile. Imaginează că ești într-o echipă care pune accent pe respect și colaborare. Dacă ție valorile astea două pe care tu pui mult accent nu îți sunt împărtășite, îți va fi greu să creezi legături solide. Pentru că fără valori comune se creează dezbinare. Iar noi încercăm, în ceea ce facem și în echipa noastră, să respectăm valori comune. Să facem valorile astea din colegii noștri de drum spre obiectiv, niște colegi puternici care să ne ajute să ajungem acolo. Da? Avem motivația,
avem combustibilul, emoțiile pe care le trăim și încercăm să respectăm aceleași valori. Vis versus obiectiv. Un vis devine un obiectiv atunci când stabilești un termen limită. Un vis este ceva frumos la care te gândești, dar fără un plan concret. Un obiectiv este un vis pe care tu l-ai transformat într-o destinație cu o dată de scadență. De exemplu, visul, vreau să călătoresc. Un vis, da? Obiectivul, ceva concret, în timp, încadrat în timp, smart, cum am văzut mai înainte, vreau să călătoresc în 5 țări până în martie 2026. Vreau să călătoresc în 5 țări până în martie 2026. Mă pun cu o foaie de hârtie și zic în ce țări vreau să călătoresc, când vreau să mă duc acolo, cum am de gând să mă duc acolo. Obiectivul este ce fac eu concret pentru a ajunge acolo. Transform un vis într-un obiectiv și în realitate. Stabilind o dată, îți dai un termen pentru a acționa, iar visul devine o destinație clară la care poți ajunge pas cu pas. În network marketing, spunea astăzi Tania, visul, vreau să fac rubinul în luna noiembrie 2024. Ce fac ca să ajung acolo? 333 de puncte în fiecare zi. Ce mă va ajuta să merg acolo? Motivația. Disperare, adică nevoi concrete sau dorință. Ce face motivația mai puternică? Emoțiile. Vreau să evit ceva sau vreau să am o plăcere, da? Evit durere sau merg spre plăcere. Și visul fără acțiune rămâne doar o iluzie. Transformă-ți dorințele în scopuri. Stabilește un termen și pornește pe drumul care îți va schimba viața. Fii creatorul realității tale. Visul meu? Să lucrez când vreau, cum vreau, de câte ori vreau și să nu am șef și să fiu liberă din punct de vedere financiar. Era un vis. Obiectivul? Vreau să lucrez și să fiu liberă din punct de vedere financiar până la sfârșitul concediului de maternitate. Setând acest obiectiv și făcând acțiunile concrete, am transformat un vis în realitate. Astăzi, după 2 ani de network marketing, mi-am dat demisia de la locul de muncă, câștig mai mult decât câștigam la locul de muncă și m-am întors în România după 11 ani de Anglia. Am transformat un vis într-un obiectiv și apoi în realitate. Așa că, din nou, vă invit să analizați care e visul, cum poți să-l transformi într-un obiectiv concret, smart, da? Și ce pași trebuie să faci ca să ajungi acolo. Și ce stă în spatele obiectivului tău. Nevoia sau dorința? Vrei să eviți ceva sau vrei să obții o plăcere? Cunoașteți-vă pe voi, puneți-vă întrebările astea și dacă voi aveți foarte clar în minte ce vreți și de ce vreți asta și cum puteți să ajungeți acolo, eu vă garantez că fiecare dintre voi își va atinge obiectivul. Bun. Opresc asta.